În clipul de astăzi am fost să facem o manea și mai târziu am vândut o de persoane foarte mari din industrie, însă s-a mai întâmplat încă câteva chestii cu șaurmeria, a fost haos, trebuie neapărat să vedeți clipul până la final și nu uitați să dați câte un like pentru că scoatem piesă. Salutare băieți, bine v-am găsit la un nou vlog. Este ora, cât e mă, 12:41 în momentul de față, noaptea, sâmbătă. Și ce credeți? Îi dau un frumos mesaj la fratele nostru Jenkins, da? În cazul nu știați, este producător de manele. Jenkins a produs o grămadă de hituri, probabil o să vi le punem pe ecran, dacă nu, aia e. Și zic, băi, mi-ai promis că mă faci manelist anul trecut. Ce s-a întâmplat? Și face, bă, scuză-mă, am avut și eu puțină treabă, că a fost cu cântări, cu nebunii, cu de-astea. Și face, hai acum, hai să mergem la un studio, că am eu mai multe. Gen, nu mai multe la care merge, mai multe ale lui, gen, cum ar veni. Și acum o să mergem la Jenkins, mergem să luăm Ionuție, e în față, am luat-o puțin în față că fiind mașina stock, trebuie să vedem dacă sunt radare sau nu. Așa, Ionuț face puțin curat cum ar veni în față și noi venim cu mașina asta în spate, mergem să facem o manea. Real, nu știu dacă o să reușim fix în seara asta să facem ceva, poate măcar o strofă, dar dacă facem una full, chiar ar fi tare, dacă reușesc eu să cânt așa ceva. Am cântat în trecut, pentru cine e nou cumva pe canal sau a venit în prisma clipurilor, știți foarte bine că am scos mai multe piese, bine, absolut tot ce am scos eu pe canal e oribil. Ce e la donații au fost super tari și acum ne gândim să facem și o manea. Dacă tot am început eu să cânt, să le fac pe toate. Măcar să știu că am dat fail cu absolut orice. Cam asta e, cam asta a fost chestia. În spate aici, ca să facem noi puțin prezentarea, în spate aici e Iuli. Iuli n-am spus 100%, vă zic eu, așa. Nu, e Iuli al nostru care va fi cameramanul nostru în seara asta, îmi pare rău, Iuli. Și posibil să mai apare Iuli la încă un vlog al nostru, pentru care un Sirocco șmecher. Bă, cum se zice, Sirocco sau Scirocco? Nu știu. Să spui în comentarii. Hai, ne auzim acolo, pa! Gata băi, ne-am strâns aici și cu Ionuț și cu Jenkins. Ideea e că face Jenkins, da, stai puțin, să vedem la ce studio mergem. Și sună la unul, nu răspunde, al doilea e plecat, al treilea nu e acolo, al patrulea e în renovare. Am crezut că s-a dus dracu vlogul ăsta, dar aparent am găsit unde să mergem. La ce studio mergem? La Google Bursuc, la Arogant Studio. Mamă, deja am auzit arogant. Am mers la o singură terasă care se numea Arogant, am dat 7 milioane pe o friptură. Mi-e frică aici să nu mergem, să facem piesa și la final să zică, da, 7.000 de euro piesa dacă se poate. Bun, acum ne punem pe drum, să sperăm că nu-i poliție, cum v-am zis, că na, gen, mașina e complet legală, dar să o ce eu nu sunt în față. Și o să ne auzim de acolo direct din studio. Sper să nu mă fac de râs că deja mă luau cringe că avem și spectatori. Băieți, am ajuns la studio, mâncava și voastră, e ora 2:30. Acolo frumos mașinile în spate. Băi, noi recunosc, am ieșit puțin afară, gen, noi deja practic am ajuns. Unde am ajuns, mâncava și gura voastră, fac aici. Cine face aici piese, mă, Cocoș de la Călăraș, toată, bă, o grămadă lume, bă. Hai să vă prezint puțin, să vedeți cum avem. Deci ca să înțelegem, la intrare avem măti, poți apăsa. Ok, intră. Așa? Vine aici la Jenkins, s-a pus Jenkins în 10 minute, a făcut un instrumental să iasă. Bă, mi-e rușine mie să cânt acum. Ideea e ca să înțelege, oricum nu se vede nimic aici, ca să înțelege și până și platou de filmare. Ca idee. Da, deci cumva dacă e să facem clip, dacă vă place piesa, mai vorbim. Jenkins al meu s-a pus acolo. Bă, în 10 minute deja a terminat. Hai cu tata. Hei, salutare oameni buni! Recunosc, domnul Gogu, când l-am văzut prima dată m-a speriat puțin, am zis, mă vede că ne bate aici dacă cântăm prost. Asta mă gândeam când am auzit și mă gândeam să vorbim pe cine Gogu. Mă plecam, mă urcam mașina. Asta era cea mai bună, cântați la bine, hai intrați! Neapărat trebuie să vă zic pe vlog, facem și noi așa la studio acasă, pentru asta de streaming, mi se pare, bă, șmecher rău de tot cum e aici. Plus că avem și de asta de filmări și niște poate să facem clip. Probabil dacă iese piesa cu clip, oricum voi o să vedeți vlogul ăsta după piesă, așa că ați înțeles unde l-am făcut. Ia de Jenkins odată, ai ceva să le arăți la oameni? Bă, da, am ceva. Cam asta e prima variantă, ceva. Eu trebuie să cânt pe asta. Cam atât momentan, încă nu avem versul și nu e gata ăsta instrumentalul, dar revenim cu update și vedem ce mai facem. Băieți, să comandați de la șaurmeria Fury, cea mai bună, calea de 61. Am zis bine? 161. 161. Bol, Globo. Dacă mă vedeți făcând manele, ia uite, dau bine pe cameră puțin. Dai așa puțin, 2 secunde să-mi iau arma. Să te bine, că e tare rău de tot. Băi, că-s copil de la mic, mă jur, bă, nici că mai am puțin fac 80 de ani. Ia zi, Ioan, cum arată? Bă, ești... Cum arată chat? Ești ce trebuie. Fără mișto.
Și imaginează o chestie asta. Vezi că s-a făcut Lamborghini în spatele tău. Wow, cere și noi scuze! E chiar Ferrari. E ok, Lamborghini, frate. E ok, e ok. Băieți, bine v-am găsit la... La știrile Pământe, la știrile meteo. Așa, bun, aici în satul mare o să plouă, vedem frumos acolo în stânga sus munții, în caz de învățătoare. Dar ce credeți, aici în Pipera, da, în Pipera, avem cer senin cu palmiere, extraordinar. Și ce credeți, Bugs Bunny este acum pe scenă. În caz că vă întrebați de unde și-a busul informațiile, suntem aici la Meteo, băieți. Nu uitați că astăzi a început puțin să plouă, băi. Îmi pare rău, Jenkins e acolo să chine să ne facă piesa. Noi ne prostim cu panoul ăsta în continuu, dar măcar e amuzant. Băieți, avem o prognoză aici spre Târgoviște, cum că nu ați dat subscribe încă și vă uitați vreo 70% dintre voi nu vreți să vă abonați la canalul ăla. De ce? De ce? Să nu fac 100.000 mai repede? De ce? De ce? De ce? Update după, cred că 5 ore? Au trecut, mă, 5 ore? Vreo 5 ore. Bă, vedeți că chiar a ieșit tare, bine, nu știu, imaginați-vă că am cântat aproape cuvânt cu cuvânt și m-a pus ăsta pe note. Dar acum s-a băgat omul meu să facă remix la piesă, deci piesa încă n-a ieșit, s-a băgat să facă remix la ea. Deci zici că suntem house, aș pune-o practic să o auziți. Sunteți gata să vedeți ce am făcut? Alo, 112, veniți că am treabă cu voi, cu asta e caz de război, dar nu o luați că eu nu vreau înapoi. E dili, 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 e dili, e nebună, Doamne ce mă fac cu ea, că ea drac cu țigarca. Băieți, abia am terminat live-ul, stăteam și am primit notificare de la șaurmerie că a pornit alarma. Ideea e că nu știm de ce, l-am chemat repede pe eu să mergem repede, chiar nu e nimic la troll. Habar n-am, ca să înțelegeți, în mașina aici să dezbat teorii, da? Ion zice că e clar un hoț. Ololo zice că probabil a intrat o pisică. Vlad, fantome. Ce dracu se întâmplă? Aia e problema. Și ideea e că... Ioare, wow, așa, bun. Stai mă puțin ca să vorbesc cu oamenii. Așa. Și ideea e următoarea. Ok, dacă a intrat cumva vreo pisică sau s-a întâmplat ceva, nu știu, eroare, e ok. Dar bă, dacă e un hoț, mă, ce facem? Că suntem aici o mână de oameni în care Vlad e ok, că scapă, cameramanul de fiecare dată scapă, da? Deci e ok. Ololoș ce să fac? Că îl ia pe ăla și îl bate pe Ololoș cu mine. Sau invers. Mai e Ionuț care e la volan și probabil fuge. Sau dacă ajungem în viață până acolo, cam asta este ideea. Mai e și poliție în față. Ideea e că pe Waze, cât ziceam mă, că facem? Undeva la vreo 20 de minute maxim. Bă, dacă e ceva real, Doamne ferește, gen. Dacă chiar s-a întâmplat ceva real, măcar o să facă multe vizualizări clipul ăsta. Dar dacă cumva e, în 20 de minute cred că fură ea, mâncat vașguia asta tot fură, tot. În loc de 23 de minute s-a putea zis că facem, am ajuns în 13, dar a fost liber, mă, da, a fost liber, da. Bă, nu mai pot de emoții, că... Mamă, de ce e mașina de asta pe aici? Mai avem circa, nu știu, maxim 3 minute, ceva în genul să ajungem. Bă, sper din tot sufletul doar să fie alarmă în față și dacă e alarmă în față, mă jur pe mama de dus sparg eu aia. Fă dreapta pe aici, hai că am ajuns. Dreapta pe acolo și lasă mașina pe aici. Păi dacă e cineva. Bă, dar ar trebui așa să intrăm ca handicapații sau să ne uităm stânga-dreapta? Bă, nu știu. Hai să-mi las și eu să nu se vadă. Vrei să dau un spin de ăla? Dă un spin să vadă! Da, dă-i tu, nu dau eu. Ce să dai? Hai, lasă. Bă! E careva, bă? Hello! Îmi răspundea cineva, mă jur că mă căca pe mine de frică. Bă, vezi să nu cazi din groapă tu. Mamă, ce cald e! Mamă, cât de cald e. Oare crezi că din cauza la geamul ăsta? Bă, ceva merge aici, că e prea cald. Bă! Da, bravo, bun, bravo. Bă, glumă, dar de ce? Mi-am uitat pe aici. Bă, dar de ce e așa de cald? Bine, dacă a fost de efect, mi-a plăcut. Ideea e că suntem rupți de oboseală, bă, ce m-a speriat, mă jur ce m-a speriat, veri. Dar aparent, din cauza la un geam deschis. Deci cred că tu ai zis cu pisica, mă? Da, mă, ți-a intrat pisica pe geam, ești prost? Tu ai zis, bă, real, cred că ceva s-a așezat pe un senzor. Gen, ca să înțelegeți pentru cei care nu aveți sau gen nu știți cum arată un sistem de ăla de alarmă, că nici eu nu știam până să văd. Ai la fiecare ușă, la fiecare chestie, două sărăcii de alea, practic, cred că funcționează cel mai probabil cu magnet sau chestii. Dacă cumva s-a mișcat vreuna, sună alarma. E logic.
Dar... A strigat după noi, dă și mie shawarma gratis! Vreți și voi o shawarma gratis? Nicio problemă. Fiecare comandă una pe zi. Dacă cumva dați comandă pe Bolt sau Glovo, scrieți acolo hashtag Fury sau ceva la detalii, ca eu să văd că sunteți practic după vlog. Intră de-astea în cadru. O să vin eu personal și o să vă dau 200 de lei. Deci nu o shawarma gratis, cam vreo 7 shawarme, ceva în genul ăsta. Deci e ok, e ok. Tu care erai, mă? Tu de ce, mă, că mi-ai uitat hoții? Nu? Așa prieten să ai, mă? Așa prieten să ai, mă? Poate au intrat și au plecat, tu te-ai gândit la asta? Bă... Vezi că lipseau lipit de acolo, poate de-au luat și să mănânce, să moară adevărat. Bă, să înțelegeți faza, eu eram în pat la mine, eram efectiv culcat în pat, mă trezește ăsta la 2 noaptea, hai să fugim la șaurmerie. Bă, vere. Ce vrei, mă, dacă m-am speriat? Nu, băi, dacă era oricare în locul meu, probabil făcea la fel. Și probabil foarte mulți dintre voi vreți să știți despre piesă, ce am făcut, unde-i maneaua, ce s-a întâmplat. Ce ai făcut cu piesa? Ei bine, e o poveste, Așa. din păcate trebuia să fie și eu și acolo când o făceam, dar atunci era foarte, foarte rău, era rău de tot. Atunci mi era rău, a. Dar pe lângă chestia asta, până mergem înăuntru ca să discutăm de asta, mai am încă un anunț de făcut. Chiar sunt curios dacă se uită oameni la mine care se joacă 5M. Pentru că prietenul nostru Lungan de aici, nu mă întreba ce vreau să facă, așa, vrea să deține un server de 5M, unic, zice el, ceva pe cai, o bătăi, chestii, eu o să las... Îl vedeți, e foarte serios. Eu o să las un link de Discord. Dacă se strâng acolo 1000 de oameni, deschidem serverul să fiu și eu non-stop pe el. Dacă nu, nu mai face nimic. Hai să vă povestesc ce s-a întâmplat acolo cu piesa. Bun, acum story time, ce s-a întâmplat? Am fost la Jenkins, am făcut piesa, am filmat foarte puțin, din păcate că eram super mega hype. Ideea e că Jenkins e o persoană foarte, foarte talentată, care e în spatele la foarte multe piese care ies pe piață, dar din păcate nu putem să vă zicem care. Și am făcut o piesă foarte bună. Atât de bună încât piesa a rămas acolo în proiect, în PC-ul respectiv, la studio unde am fost. A ajuns la o anumită persoană, a ajuns la o persoană care cântă manele și e foarte, foarte, foarte populară. Din păcate nu puteți zice numele. De ce? Pentru că persoana respectivă a vrut să cumpere piesa. Și a cumpărat piesa. Suma era prea bună să refuzăm. Bineînțeles că nu vă gândiți că mi-am luat eu ceva ce închis mai mult, logic, e meritul lui. Și probabil o să luăm din nou la un nou vlog, să încercăm din nou să facem o piesă. Dacă voi v-ați uitat la vlog și vedeți, ascultați acolo beat-ul, când o să iasă piesa pe piață, mamă, tu îți dai seama cât de hype o să fie atunci. Deci nu știm exact când o să iasă, probabil o lună, 2, 3, habar n-avem, sau poate în câteva săptămâni. O să vedeți exact la cine am vândut-o, dar din anumite motive clare, logice, nu putem să zicem la cine am dat-o. Deci, din păcate, da, nu putem să o arătăm, dar pe lângă chestia asta, pe mine mă bucură faptul că cineva foarte mare, care cântă și în industria asta, i-a plăcut piesa. I-au plăcut versurile scrise de mine, bineînțeles, ajutat și de Jenkins, dar gen, i-a plăcut interpretarea, mi se pare incredibil, pentru că gen, persoana respectivă va cânta piesa exact cum am cântat-o eu, da? Gen pe aceleași flow-uri, dar mă rog, apare la manele, interpretare, nu știu, nu vreau să mă bag în chestia asta că nu știu. Așa că, având în vedere semi-succesul ăsta pe care l-a avut și noua oportunitate în viață, m-am gândit să mă duc la lecții de canto. Asta înseamnă că majoritatea donațiilor pe care o să le primesc în următoarea perioadă pe live-uri, by the way, dacă nu știați, noi facem live în fiecare seară de la ora 8. Da, dacă vreți cumva să intrați acolo, să stați alături de noi când ne jucăm League of Legends sau mergem pe Herăstrău și începem să ne jucăm fotbal, facem IRL, live-uri și toate nebunele, vă aștept acolo. Și majoritatea donațiilor de acolo o să le folosim pentru lecții de canto, pentru că oricât de bine ai cânta, în paranteză, eu nu cânt bine, trebuie să faci canto pentru a ști notele foarte bine, să știi să te joci cu vocea ta, chestii de genul ăla. Și dacă aș ști să fac și chestia asta, bă, chiar ar fi foarte tare și ceva șmecher. Și dacă cumva nu-mi iese și este o porcărie de piesă, pentru că, gen, ca să înțelegeți, eu merg la canto și vreau să fac asta doar ca să fac vlogul ăla foarte bine, să scot o piesă foarte bună. Atât. Nu cred că o să facem noi ceva mai mult mai departe, că până la urmă suntem streamer. Dar aparent nu e ușor. Bă, pleacă-mă de aici. Dar aparent... Bă, dar mă atacă mușteri, ce se întâmplă, vere? Timp ce ieșim că murim de cald aici, pentru că aparatele încă funcționează și eu acum mi-am dat seama că eu n-am pornit aerul condiționat, da, deci până acum eu nu am pornit aerul condiționat. Vreau să vă mai povestesc ceva despre șaurmerie și despre ofertele pe care o să le avem și o să începem să facem foarte multe TikTok-uri cu voi. Chestia aia nu am glumit, dacă comandați în fiecare zi, o persoană random este aleasă, dacă cumva scrie cineva în detalii. Până acum mi se pare incredibil că nu a scris nimeni. De fiecare dată când am postat un reel, o chestie de aia, story și așa mai departe,
cu comenzi la șaurmerie. Nu, adică au fost comenzi foarte multe, Doamne ajută, astăzi mai ales a fost rupere, dar nimeni nu a adăugat în detalii fix chestia aia. Toată lumea adaugă în detalii gen, nu știu dacă se poate ceva în plus sau chestii de genul ăsta, dar nimeni nu a adăugat efectiv hashtag Fury sau șaurmeria Fury, pentru că vrem să vă primim pe unii dintre voi care vă uitați la clipurile astea cu câte 200 de lei. Practic, cum ar veni, 2 zile, 3 zile, să zicem, dacă ești așa puțin strângător, mănânci efectiv gratis, doar de la șaurmerie sau de unde vrei tu, nu trebuie neapărat să faci de aici. Acum că îi obosește mâna lui Vlad, ăsta a fost vlogul, Doamne ajută, bine că nu s-a întâmplat nimic, maneaua a ajuns unde trebuie, să sperăm că se lansează. Noi probabil o să facem o piesă trap, dacă face clipul ăsta, zi repede un număr, dar nu o să facă niciodată, 1000. 75.000 Nu, bă, nu o să facă de nimic. views. 75.000 de vizualizări? Da. Bine, dacă face zi de like-uri, zi de like-uri, și care azi? nu, 10.000 de like-uri. Dacă face 10.000 de like-uri, eu acolo și o să facem o piesă trap cu clip, cu tot, cu femei, cu mașini, cu... Mai zici Madalina. Păi lasă că alea o să fie pe tine, nu pe mine. Așa, deci s-a zis, 10.000 de like-uri și facem piesa trap. Pa!